În această seară vreau să facem un pas mai departe spre taina lui Dumnezeu și să ne apropiem cu respect, fiindcă este o taină care implică o suferință teribilă, o suferință cum niciunul dintre noi nu a experimentat. Suferința lui Iisus Hristos în zilele răstignirii sale. Înainte de a trece la scena pe care vreau să o studiem astăzi, este vorba despre scena procesului lui Iisus, aș vrea să punctez câteva idei. De ce este important să studiem scena procesului lui Iisus? Numai așa ca să ne înduioșăm, ar avea doar o importanță sentimentală, vedem cât a suferit Iisus, curg lacrimi. Nu, poate trebuie să studiem această scenă ca să ne indignăm. Unul dintre izvoarele antisemitismului, care bântuie lumea creștină, se află chiar în raportul Evangheliei cu privire la răstignirea lui Iisus. Oamenii s-au trezit foarte supărați pe evrei, fiindcă au procedat așa cum au procedat cu Iisus. Ca și cum romanii n-ar fost implicați, romanii fiind strămoșii noștri. Pe de altă parte, există concepții foarte greșite despre procesul lui Iisus și aș vrea să vă citez doar un singur exemplu. Circulă între creștini un zvon care este adevărat, deși nu trebuie luat în serios. Că la Ierusalim s-a rejudecat procesul lui Iisus și că demnitarii evrei l-au găsit pe Iisus nevinovat. Aș vrea să spun că acest zvon nu trebuie luat în serios, fiindcă nu este relevant. Și aș vrea să vă rog să vă închipuiți o situație. Și această situație ne va ajuta să înțelegem mai bine ce s-a întâmplat cu ocazia procesului lui Iisus. Imaginați-vă că Dumnezeu ar coborî pe pământ în 1995 și ar fi acuzat în 1995 pe pământ. Și s-ar întruni un tribunal și să îndrăznesc să spun că procesul ar avea loc în București. Cine ar face parte dintre jurați? Părintele Galeriu, președintele Uniunii Baptiste, președintele Uniunii Adventiste, câțiva predicatori și preoți, renumiți pentru evlavia și înțelepciunea lor, ar fi de față cei mai competenți reprezentanți ai justiției, ai Parlamentului și ai Guvernului. Iar noi, gloata, am stat pe deleturi. Vreau să vă pun două întrebări. În această galerie pe care am citat-o, de fețe pioase, ortodoxi, protestanți sau catolici, de oameni ai dreptății, de politicieni necorupți, credeți că cineva l-ar achita pe Iisus sau toți l-ar condamna la moarte? Dacă procesul ar avea loc în zilele noastre în București. Da. E bine, o concluzie pe care vreau să o tragem din studiul de această seară este răspunsul la întrebarea aceasta. Dacă Părintele Galeriu, conducătorii bisericilor baptiste, pastorul Edi Constantinescu, reprezentanții justiției, ai Guvernului, ai Parlamentului, cei mai buni din România, l-ar găsi pe Iisus nevinovat astăzi sau l-ar condamna la moarte. Până a doua întrebare, dar noi, gloata, credeți că am luat apărarea lui Iisus? Unii ar striga răstignește, alții s-ar lepăda de el, alții ar fugi, alții ar tăcea. Credeți că dumneavoastră, sau eu, sau unul dintre noi, ar lua partea lui Iisus deschis în această mulțime? E a doua întrebare la care voi căuta să aflu răspunsul în această seară. Și înainte de a trece la studiul scenei ca atare a procesului, vreau să găsim răspunsul la aceste două întrebări pe care le-am pus. Ceea ce vreau eu să subliniez este faptul că atunci când a fost judecat Iisus, a fost judecat Dumnezeu. Nu a fost judecat un simplu om, nu un martir. Iisus nu a fost Ian Hus sau Giordano Bruno, nu a fost un martir. Iisus a fost Dumnezeu descoperit. Atunci când a fost judecat Iisus, a fost judecat Dumnezeu.
Dumnezeu, în providența sa, a rânduit ca El să nu fie judecat de oricine, ci de cei mai religioși și pioși oameni ai vremii, evreii. La ora aceea găseați un singur popor cu Biblia în mână, evrei. Grecii, fenicienii, iranienii nu aveau Biblia, evreii o aveau și o cunoșteau foarte bine. În al doilea rând, Dumnezeu a rânduit ca să fie judecat de cea mai dreaptă justiție a tuturor timpurilor, justiția romană, renumită pentru dreptatea ei. Dumnezeu a rânduit ca să fie acolo mințile cele mai luminate și a rânduit ca să fie prezent și ucenicii lui Iisus. Cele mai luminate minți, cei mai sfinți oameni l-au condamnat pe Dumnezeu la moarte și cei mai credincioși ucenici l-au trădat și au fugit. Faptul acesta dovedește că omul îl urăște pe Dumnezeu și că Dumnezeu nu poate conta pe om. Este o primă concluzie pe care o putem extrage dintr-un studiu al procesului lui Iisus. În al doilea rând, procesul lui Iisus este de fapt o parte a jertfei sale. Ce este jertfa lui Iisus? Jertfa lui Iisus constă în faptul că Dumnezeu s-a lăsat judecat de oamenii păcătoși. A lăsat ca aceștia să abuzeze de El, să spună părerea și să-L omoare. Este chiar sacrificiul Său. De fapt, procesul lui Iisus este doar o descoperire a ceea ce se întâmplă în fiecare zi. În fiecare zi oamenii creați de Dumnezeu, păcătoși și degradați, îl acuză pe Dumnezeu, îl judecă, îl închid în formule teologice sau filozofice, îi neagă existența și încearcă să-l ucidă, cu vorba și cu filozofia, că altfel nu pot. În fiecare zi ucenicii se îl trădează. Acesta este adevărul. Asta este jertfa lui Dumnezeu pentru păcat. Mergând mai departe, jertfa lui Iisus implică perfecta lui identificare cu neamul omenesc. Și un aspect relevant al procesului Iisus constă în faptul că Iisus Hristos nu a făcut nicio minune ca să se elibereze. Asta ține de identificarea Lui cu noi, fiindcă noi nu facem minuni să ne eliberăm atunci când suntem nedreptățiți sau când suntem la necaz. Și în sfârșit, un lucru de remarcat, înainte de a începe să studiem într-adevăr textul biblic, un lucru de remarcat, la procesul Său, Iisus a început să tacă. Și de atunci încoace Dumnezeu tace. Dumnezeu este provocat să facă minuni, să-și demonstreze dumnezeirea, existența, adevărurile și Dumnezeu tace. Dumnezeu tace pentru motivul că acum 2000 de ani a fost oficial și irevocabil respins de neamul omenesc. Dumnezeu nu mai are ce să spună omenirii. Dumnezeu are ce să spună individului care se pocăiește. Dar omenirii, Dumnezeu nu va mai vorbi niciodată așa cum a vorbit pe vremea lui Iisus, prin minuni, prin semne, prin demonstrații. Fiindcă oamenii, reprezentați de cei mai înțelepți și cei mai drepți și cei mai pioși ai lor, au respins aceste argumente. Acum aș vrea să trecem la momentul procesului așa cum îl descoperă Luca. Luca sare peste câteva evenimente și aș vrea să le povestesc în scurt. După arestarea lui, Iisus a fost dus la Ana, care fusese mare preot, dar nu era în funcție. Ana era văzut cu foarte multă reverență de către popor. Dacă am fi fost iudei pe vremea lui Iisus, sau chiar ucenicii lui Iisus, nu ne-am fi dorit nicio clipă de faptul că Ana este un om plin de Duhul Sfânt și că Dumnezeu vorbește prin el. Era privit cu respectul cu care întotdeauna oamenii simpli au privit marile fețe bisericești. Dincolo de acestea, să nu faceți nicio iluzie. Ana era un om șiret, lacom după bani și avid după putere. Iisus a fost dus noaptea la Ana pentru a fi manipulat. Ana a conceput planul pentru condamnarea lui Iisus. El de la început a inventat sentința.
de la început a inventat capul de acuzație. De ce? Iisus nu putea fi condamnat de iudei decât dacă hulea. Și nu putea fi condamnat de romani decât dacă instiga poporul la răscoală. Ana a dorit să scoată de la Iisus acuzația că instigă poporul la răscoală. Principalul scop pentru care a fost dus la Ana a fost obținerea celui de-al doilea cap de acuzație, că Iisus instigă poporul la răscoală. Și Ioan ne povestește, eu fac o mică paranteză aici, că Ana i-ar fi adresat lui Iisus întrebări care ar fi vrut să insinueze că Iisus formase o societate secretă și complota împotriva romanilor. Replica lui Iisus a fost că el a vorbit totdeauna la lumina zilei, nu cum făcea Ana, care îl judeca noaptea. Ana a fost foarte indignat de această replică și l-a dat pe mâna slujitorilor și acum Luca descrie ce s-a întâmplat. Oamenii care îl păzeau pe Iisus îl batjocoreau bătându-l, l-au legat la ochi, îl loveau peste față și îl întrebau zicând: prorocește cine te-a lovit. Și spuneau împotriva lui mai multe batjocori. După ce a fost torturat, fără să fie dovedit vinovat, Iisus în lanțuri a fost dus la Caiafa, cel care era cu adevărat mare preot. Era spre dimineață. Legea interzicea la iudei ca un condamnat să fie legat câtă vreme nu s-a dovedit că este vinovat. Interzicea să fie lovit și torturat fără să se dovedească vinovăția lui. Și de asemenea interzicea orice proces care nu ar fi avut loc ziua. Atât Ana cât și Caiafa l-au judecat pe Iisus noaptea. Caiafa nu a adunat tot Sinedriul, ci o grupă reprezentativă, camarela lui, care, în mod sigur, ar fi concurat la condamnarea lui Iisus. Caiafa, cu foarte multă înțelepciune, a evitat să îl acuze pe Iisus de faptul că îi acuzase pe farisei de ipocrizie, asta o făceau și saducheii. A evitat să îl acuze pe Iisus de faptul că îi acuzase pe preotul de corupție. Asta făceau și farisei. Și atunci a revenit la aceeași problemă. Se consideră Iisus Fiul lui Dumnezeu sau nu? Iisus Hristos a răspuns că da, El este Fiul lui Dumnezeu. Însă răspunsul lui Iisus nu putea să fie cap de acuzație după legile iudeilor, pentru că după legile iudeilor nimeni nu putea fi condamnat pe baza propriei sale mărturisiri. Observați că Iisus a fost judecat de un sistem de drept foarte înțelept, foarte bine gândit. Tocmai ca să se dovedească că omul, atunci când e înțelept, îl condamnă pe Dumnezeu. Nu când e un derbedeu de pe stradă, ci când e Ana și Caiafa, oameni cu teologie, oameni cu spirit civic, oameni cu minți luminate. Spre dimineață, spune versetul 66, s-au adunat conducătorii poporului, bătrânimea, preoții cei mai de seamă, cărturarii, s-au adunat ca să-l judece chipurile pe Iisus. De fapt, condamnarea deja era hotărâtă. Caiafa i-a informat, pe scurt, că Iisus s-a declarat pe sine însuși Fiul lui Dumnezeu, Hristosul. Și pentru ca acuzația să aibă greutate, era necesar ca tot Sinedriul să audă. În Sinedriu existau mulți oameni care le simpatizau pe Iisus. Și era necesar ca tot să audă ce pretenții strigătoare la cer ale Iisus, ca să-l condamne. Versetul 67. Dacă ești tu Hristosul, spune-ne. Iisus le-a răspuns: dacă vă voi spune, nu veți crede. Și dacă vă voi întreba, nu veți răspunde. De acum încolo, Fiul omului va sta la dreapta puterii lui Dumnezeu. Iisus evită răspunsul direct. Și de aici aș vrea să tragem o învățătură foarte practică. Iisus nu se grăbește să își creeze singur dosarul. Iisus nu are vocația martirajului. Uneori, creștinii fanatici au crezut că tot ce cere Dumnezeu de la ei este să-i provoace pe alții să-i persecute. Poate că mulți dintre dumneavoastră au auzit de secta anabaptiștilor. Această sectă a avut un impact puternic asupra orașului Zürich, din Elveția, în timpul Reformațiunii. Anabaptiștii nu au privit cu prea multă simpatie de locuitorii orașului. Figura anabaptiștilor făceau aceeași impresie pe care o fac figurile mormonilor în București astăzi. Erau acceptați, dar fără prea mult entuziasm. Însă, într-o zi, anabaptiștii au început să se organizeze
și umblau în șir în oraș, strigând, vai, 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 Zürich, vai, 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 Zürich, ca și Iona la Ninive. 3 zile și 3 nopți, ca și Iona la Ninive, au umblat în orașul Zürich, spunând, vai, vai, vai de orașul Zürich. E bine, după aceste 3 zile, anabaptiștii au fost arestați și au început să fie exterminați. Există creștini care cred că îi trebuie neapărat să își caute persecuția, să o stârnească, să provoace prejudecățile. Nu așa a făcut Iisus. Iisus evită să răspundă direct, evită să se condamne singur, deși știa ce l-așteaptă. Toți au zis, deci ești tu Fiul lui Dumnezeu? Observați însă că prudența își are limitele ei, învățând de la Iisus 2 lucruri. Primul lucru, că nu trebuie să te grăbești, să te arunci în foc. Al doilea lucru, că nu trebuie să te ferești să intri foc, dacă este nevoie cu tot din adinsul. Când a fost întrebat direct, deci ești Fiul lui Dumnezeu, el a răspuns, așa cum o spuneți, da, eu sunt. Observați, vă rog, că Iisus nu argumentează. Și de aici învățăm ceva. Am cunoscut foarte mulți concetățeni de-ai noștri care se îndoiesc de faptul că Iisus este Dumnezeu, ca să nu mai amintesc faptul că se îndoiesc de faptul că Dumnezeu există, sau că Dumnezeu este o entitate sau o personalitate. Ei cred într-un Dumnezeu așa, abur, care este peste tot și nicăieri. Unul dintre argumentele pe care le aduc ei este dacă Iisus e Dumnezeu, de ce nu o dovedește? Mi-am cerut să-mi dovedească. Iisus se mulțumește să spună că este Mântuitorul nostru și nu se grăbește să risipească dovezile. Nici atunci când este provocat cu furie, nici atunci când îi se cere cu disperare. Este o chestiune de credință. Versetul 71. Atunci i-au zis, ce nevoie mai avem de mărturie? Noi înșine am auzit-o din gura lui. Vreau să repet faptul că pe baza propriei mărturii nimeni nu putea fi condamnat într-un tribunal iudeu. Era o încălcare de către evrei a propriului lor sistem de legi. Aceasta demonstrează ceva. Noi nu avem nevoie, practic, de mai mult decât știm despre dreptate și adevăr, ca să îi dăm dreptate lui Dumnezeu. Niciun om din această lume nu va avea scuză că n-a cunoscut destul Biblia sau teologie și din cauza asta l-a respins pe Dumnezeu. Iudeilor le ajungeau propriile lor legi ca să nu-L condamne pe Iisus. Ar fi fost suficient ca iudeii să-și respecte propriile legi și Iisus n-ar fost condamnat de ei. Așa cum ar fost suficient ca romanii să-și respecte propriile legi și Iisus nu ar fi fost condamnat. Ar fi suficient ca oamenii să-și respecte propriile convingeri despre bine și Dumnezeu ar putea să li se descopere mai mult și mai mult. Dar oamenii îl resping pe Dumnezeu fără scuză. Ei nu resping fiindcă n-au cunoscut destul. Îl resping că nu țin cont de valorile pe care deja le au și adevărurile pe care deja le cunosc. Odată ce Sinedriul hotărăște că Iisus este vrednic de moarte, se hotărăște să-L execute. Execuția grăbită își are rostul ei. Gloata este într-o stare de excitație. Dacă se amână execuția cu o zi, intrăm în Paște. De Paște Iisus nu poate fi executat. Urmează săptămâna sfântă a Paștelui. Și peste o săptămână, entuziasmul va scade și rațiunea își va lua locul ei. Și aici, încă o concluzie. Chiar și rațiunea omenească, așa nedesăvârșită cum este, ar fi dat dreptate lui Dumnezeu dacă ar fost ascultată. Dar graba iudeilor face ca și rațiunea să tacă, așa cum legile lor au tăcut. Și se mizează numai pe entuziasmul mulțimii, care este manipulată foarte ușor, după cum bate vântul. Așa că sentința trebuie executată chiar în ziua aceea, fiindcă începând cu seara zilei din 14 Nisan, are loc Paștele. Iudeii merg repede la Pilat, procuratorul roman, ca să obțină ratificarea sentinței lui Iisus. Și imaginați-vă scena, romanul e trezit din somn foarte de dimineață și deja este furios. Asta însemnează că vinovatul va fi condamnat.
fiindcă atunci când procuratorul roman este furios, vinovatul nu are nicio șansă. Când procuratorul roman este în toane bune, șansele cresc. Pilat a executat mulți nevinovați. Dacă iudeii îi cer să execute un nevinovat, îl execută. Data viitoare, când Pilat va cere iudeilor condamnarea sau să tacă, să închidă gura, când romanii vor voi să condamne un iudeu nevinovat, și iudeii vor fi de acord. Observați, lumea nu s-a schimbat cu nimic de atunci încolo. Dar procesul lui Iisus are darul de a dezgropa tot noroiul care se află în inima omenească. Dacă Iisus ar fi astăzi zilele noastre, ar fi o ocazie ca cerul să vadă câtă murdărie și câtă ipocrizie este în spatele unor cuvinte cu dreptate, adevăr, umanism, iubire de oameni, iubire de Dumnezeu și așa mai departe. Și aș vrea să spun că dacă Iisus nu se întrupează astăzi din nou, El este prezent în persoana urmașilor săi. Și lumea va avea ocazia să-și dea pe față nesinceritatea față de propriile principii. Vreau să fac aici o paranteză, să vă pun o întrebare. Cei care ați citit Apocalipsul, știți din ceea ce spune Apocalipsul, deși nu știm în ce formă, știți că lumea își va încheia istoria persecutându-i pe copiii lui Dumnezeu. Poate că cineva zice și vrei să spui copiii lui Dumnezeu sunteți voi. Nu. Eu spun doar ce spune Apocalipsul, cei ce păzesc poruncile lui Dumnezeu și țin credința lui Iisus. Nu spune mai mult decât atât. Dar aceștia vor fi persecutați în zilele finale ale istoriei acestui pământ. Eu aș vrea să vă întreb ceva. După părerea dumneavoastră, această persecuție va avea loc în cadrul unei dictaturi sau în cadrul unei democrații? Dacă persecuția finală va avea loc în cadrul unei dictaturi, omenirea n-ar fi găsită vinovată. N-ar fi pusă la încercare. Fiindcă dictaturile sunt de obicei la cheremul dictatorilor. Și dictatorul e un singur om. El hotărăște. Dar lumea va fi dovedită vinovată tocmai pentru faptul că o astfel de persecuție va avea loc într-o democrație, într-o lume a libertăților individuale. Scopul lui Dumnezeu nu este, prin jertfa Fiului Său, repetată eventual în urmașii săi, nu este să demonstreze că un sistem cum e comunismul sau fascismul sunt rele. Asta pot dovedi oamenii. Scopul lui Dumnezeu este să arate că în spatele legilor bune, în spatele cuvintelor mari, se ascunde totdeauna dușmânia împotriva lui Dumnezeu și dușmânia împotriva semenilor creați după chipul și asemănarea sa. Dușmânia împotriva tot ceea ce este bun și nobil pe acest pământ. Și acum să ne întoarcem la întâmplarea cu Iisus. Tocmai acest lucru îl vedem în confruntarea lui Iisus cu Pilat. Pilat reprezenta Roma. Roma, la timpul respectiv, avea un sistem de legi perfect. Roma însemna dreptate, însemna domnia legii. Dar, dincolo de sistemul perfect de legi, există omul egoist, avid de putere, slab moral, totdeauna interesat în realizarea unor beneficii personale, și Pilat este un personaj tipic al conducătorilor politici și al judecătorilor din toate timpurile. Iudeii vin la Pilat cu acuzații nedrepte. Pe omul acesta zice, l-am găsit sucind mințile poporului. A suci mințile poporului însemnează a țăța la răscoală. Oprind, a plătit bir cezarului. Vă aduceți aminte răspunsul lui Iisus. Și erau numai câteva zile. Și zicând că El este Hristosul. Și ce e asta? Adică un împărat. Știți că Pilat nu era în relațiile cele mai bune cu cezarul. Și iudeii au știut unde să bată. Dacă Pilat acceptă un nebun cu pretenții de împărat, este o piesă în plus la dosarul lui. El e împotriva împăratului de la Roma. El vrea să existe un alt împărat la Roma. Pilat era deja un om suspect. Și aș vrea să spun ca o paranteză, Pilat
a sfârșit-o destul de tragic în discreția cezarului. Compromisul pe care l-a făcut nu i-a putut păstra favorile. Dar mergem mai departe. Pe Pilat se pare că nu-l impresionează acuzațiile. Deși este un om fără scrupule și fără morală. Se vede și în cazul lui Pilat că Iisus are puterea să scoată ce este bun din om. Când citești istoria lui Pilat, ai un licăr de simpatie pentru acest om. Vezi o încercare a unui om slab de a scăpa pe Iisus. Să nu vă închipuiți că ăsta era Pilat. Pilat nu dădea 2 bani pe viața unui om. Însă prezența lui Iisus are darul să scoată ce-i bun la om. Și Pilat știe că este o minciună. Nu-i prima oară când îl mint iudeii. El totdeauna s-a făcut că îi ia în serios, fiindcă nu vrea să se aibă rău cu iudeii. În fond și ei fac un raport și îl trimite la cezar. Întreabă pe Iisus. Rămân singur cu el în camera lui, pentru că iudeii au rămas în prag, fiindcă au rămas să aibă loc Paștele și nu se puteau spurca intrând în camera unui păgân. Este teribilă înșelăciunea la care îl duce pe om bigotismul religios. Nu se mânjește să intre în camera romanului, dar e gata să-l răstignească pe Fiul lui Dumnezeu. Și Pilat îl întreabă pe Iisus: ești împăratul iudeilor? Iisus răspunde: da. Discuția de fapt este mai largă și o găsiți descrisă pe larg în Evanghelia după Ioan. Iisus nu numai că scoate ce-i bun în om, Iisus face să se aprindă o scânteie în mintea lui Pilat. Iisus îl face pe Pilat să-l întrebe ce este. Iese, vorbește preoților și mulțimii. Eu nu găsesc nicio vină în omul acesta. Până și iudeii sunt uimiți. Pentru prima dată Pilat nu acceptă să condamne un nevinovat. El condamna fără probleme. Viața nu era mare lucru la el. Dar Pilat nu condamnă pe cineva fiindcă e nevinovat. Efectul lui Iisus este într-adevăr extraordinar. Și vreau să fac aici o paranteză. Efectul lui Iisus se simte și astăzi. În parlamente, în camere legislative, în guverne, în structurile tuturor puterilor. Efectul lui Iisus se simte. Nu însemnează că acei Pilați vor fi mântuiți. Dar vreau să spun că dacă mai există încă o dorință de dreptate și există oameni care refuză să condamne pe cel nevinovat și iau apărarea adevărului și dreptății, este din cauza unei influențe care vine de la Iisus. Este un lucru pe care îl învățăm iarăși din procesul lui Iisus. Gloata, și în special preoții, continuă cu argumentele, reamintesc biografia lui Iisus, istoria din Galileea, și atunci în mintea lui Pilat se aprinde un bec. Mă voi spăla pe mâini. Vedeți, aici este problema. Întâlnirea cu Iisus te obligă la un răspuns. Răspunsul în principal este acesta: are Dumnezeu dreptate sau nu are dreptate? Este Dumnezeu vinovat sau este omul vinovat? Dacă vreți, eu am dreptate sau Dumnezeu are dreptate? Eu trebuie să fiu pus pe cruce sau Iisus trebuie să fie pus pe cruce? Se cere un răspuns. Cei mai mulți oameni să tem să dea răspunsul da sau nu. Încearcă să îl ocolească. Și Pilat trimite întrebarea la Irod, transferând responsabilitatea asupra altuia, pentru că Irod era tetrarhul Galilei. Deci Iisus era supus al lui Irod. Luca ne spune că Irod s-a bucurat că l-a văzut pe Iisus. Primirea a fost bună. I-a certat pe iudeii care îl torturaseră. Ce sunt cuvânătăile astea, a spus el. L-ați judecat? L-ați condamnat? De ce l-ați bătut? Ce caută un om nejudecat în lanțuri? Dezlegați-l imediat. Iisus este bine primit. Dar Iisus se pare că nu vibrează la această simpatie a lui Irod, ci tace. Iisus este pus în fața lui Irod. Irod îl interoghează cu bunăvoință. Îi pune întrebări. Vreau să scap. Hai, spune. Iisus tace. Atunci Irod, de data asta ne întoarcem la Matei,
Irod îi cere lui Iisus să facă minuni. Aduce bolnavi, șchiopi și spune lui Iisus, uite, eu sunt dispus să cred în tine. Fă minunile acestea și o să te achit. Iudeii încep să tremure dacă Iisus face o minune și știau că Iisus face minuni. Suntem pierduți. Dar Iisus tace. Nici măcar nu răspunde. Pentru Irod este cea mai teribilă insultă. El îl primise pe Iisus cu bunăvoință. El i-a cerut să facă minuni. Și Iisus tace. Și atunci Irod spune foarte bine, îți dau o șansă. Ești Fiul lui Dumnezeu, dovedește-o. L-a îmbrăcat în veșmânt de purpură, l-a dat pe mâinile soldaților. Dacă e Dumnezeu, să se elibereze singur de voi. Și n-am nimic împotrivă. Eu nu-l condamn. Dacă nu-i Dumnezeu, faceți ce vreți. Și Irod, cu conștiința liniștită, se întoarce. Am două întrebări foarte importante cu privire la Irod. Prima întrebare ar fi de ce a trecut Iisus în fața lui Irod. Nu a fost totuși Ana, cu șmecherii. N-a fost Caiafa, care vedea în Iisus doar concurența la putere. Unul care vrea să fie mare preot în locul meu. Nu era gloata de pe stradă. Nu era nici măcar Pilat. Irod, cu bunăvoință, l-a interogat. I-a pus întrebări. Iisus nu s-a apărat. I-a cerut să facă o minune. Iisus a refuzat. De ce a trecut Iisus în fața lui Irod? Tăcerea lui Iisus în fața lui Irod este explicația unei atitudini a lui Dumnezeu față de lumea noastră. Observați că Dumnezeu tace în fața lumii noastre. Mi-aduc aminte de o întâmplare pe care am citit-o într-o biografie a lui Mussolini. Nu știu cât o fi de adevărată. Dar ar trebui să cred că e adevărată. Se spune că Mussolini a demonstrat cu ceasul în mână că nu există Dumnezeu. I-a dat lui Dumnezeu 5 minute ca să-l trăznească, în timp ce el îl înjură în italienește, bineînțeles. Și după 5 minute, Mussolini era netrăznit. Și fiindcă sunt băiat de treabă, a zis, el mai dau încă 10 minute. Și mai înjurat 10 minute. Hai, trăznește-mă. Și mai trecut 10 minute. Și Dumnezeu l-a trăznit. Și vedeți că nu există Dumnezeu? Da. Demonstrația lui Irod. Există și alt gen de demonstrație. Dacă Dumnezeu există, să-mi vindece copilul bolnav de cancer. Sau să-mi vindece soțul bolnav de leucemie, spunea o femeie. Sau să mă vindece pe mine, sau să intervine. Unul dintre rudele mele a cunoscut credința pe vremea dictaturii. Era vremea când pentru un intelectual era destul de greu să păzească sabatul, dar a hotărât să păzească sabatul. Și era o rudă prealianță. Îmi povestea 10 ani mai târziu, după ce divorțase deja de soția lui, după ce nu mai avea nicio tangență cu credința, era deja un client cunoscut al cârciumilor și al barurilor din București, mi-a zis, știi ce m-a convins pe mine că Dumnezeu nu există? N-am putut să țin sabatul în București. M-am dus pe șantier. N-am putut nici pe șantier. M-am dus pe alt șantier. Nici acolo n-am putut. Unde a fost Dumnezeu? Că m-a avut bunăvoință. Ei bine, este întrebarea lui Irod. Dacă ești, arată. Și o să cred în tine și te accept ca fiul lui Dumnezeu. Însă, demonstrează. Dumnezeu nu poate fi dovedit că există de niciun savant. Cine spune că are demonstrația științifică a existenței lui Dumnezeu este un semidoct în filozofie. Filozofii și savanții nu pot dovedi că Dumnezeu există. Nu pot dovedi nici că nu există, dar nici că există. De ce? De același motiv. Dumnezeu ne-a lăsat fără ultimele argumente în privința asta. Dumnezeu tace. Mi-aduc aminte când Titov a zburat în cosmos. S-a întors și a spus că nu l-a văzut în cosmos pe Dumnezeu. Și Uniunea Sovietică a trâmbițat că are dovada supremă a temeniciei ateismului științific. Titov a fost în cosmos, n-a văzut nici grădină, nici îngeri, nici un Dumnezeu cu barbă. E bine, asta este de fapt tăcerea lui Dumnezeu. Și Dumnezeu tace în fața nedreptății, în fața rugăciunilor de multe ori. De ce tace Dumnezeu? Irod auzise vocea lui Dumnezeu pe buzele lui Ioan Botezătorul.
Și Biblia spune că atunci când a auzit solia lui Ioan Botezătorul, Irod a fost profund zguduit și stătea în cumpănă neștiind ce să facă. Până la urmă a știut ce are de făcut. I-a tăiat capul. Și conștiința lui s-a liniștit. Odată ce Irod respinsese în mod atât de brutal solia lui Dumnezeu, venită prin Ioan Botezătorul, Iisus nu urma să-i vorbească a doua oară. Este un lucru foarte important. Dumnezeu nu se înjosește atunci când cineva i-a respins solia odată. Dumnezeu nu se coboară să facă risipă de argumente. Dumnezeu se retrage. Dumnezeu este un Dumnezeu discret. Nu dă buzna în conștiința omului. Iisus în acea noapte putea să-i facă pe toți să-i se închine. N-a făcut-o. Și de atunci încoace Dumnezeu n-a constrâns pe nimeni să se închine. Și n-a mai făcut ce a făcut în timpurile Vechiului Testament. Dumnezeu a înțeles că omul respinge și s-a retras. Mai învățăm încă ceva însă. Iisus vrea să se identifice cu neamul omenesc. Iisus a făcut minuni ca să ușureze suferința oamenilor. Dar n-a făcut niciodată minuni ca să se ajute pe sine. Fiindcă atunci când sunt la necaz, când sunt nedreptățiți, oamenii nu pot face minuni. Ei se zbat în puterile lor sau așteaptă mila lui Dumnezeu. Dar minuni nu pot să facă. Iisus niciodată n-a vrut să facă o minune să se ajute pe sine. Și Iisus a făcut în fața lui Irod. Irod a luat tăcerea lui Iisus ca o insultă mai mare decât mustrarea lui Ioan Botezătorul. Și l-a trimis pe Iisus înapoi la Pilat. Foarte interesant reacția. În ziua aceea Irod și Pilat s-au împrietenit unul cu altul, căci înainte erau vrăjmași între ei. Îmi imaginez scena în zilele noastre. Irod și Pilat apar la o conferință de presă ținându-se de mână. Irod și Pilat fac declarații în fața camerelor de luat vedere. De acum încolo, popoarele noastre se vor înfrăți. Am găsit în sfârșit o cale pentru pace. Dumnezeu ne-a ajutat să restabilim pacea. Irod și Pilat se îmbrățișează, lumea aplaudă, oamenii lăcrimează în fața televizoarelor și zic, uite doi oameni al lui Dumnezeu care au găsit limbajul păcii. Dar în spate este Iisus condamnat și răstignit. Vreau să fac o declarație și să nu fiu înțeles greșit. Eu cred că motivul pentru care mânia lui Dumnezeu va veni asupra planetei noastre este că în timpul nostru nu mai este sfidat de oameni ca Hitler sau Stalin, ci este răstignit în spatele unor lozinci ca iubirea de oameni, iubirea de Dumnezeu, salvarea planetei, etc., etc. Și în spate întotdeauna se află un Dumnezeu condamnat. Pilat începe să se supere și Luca ne spune că a început chiar să strige. Și le spune, mi-ați adus înainte pe omul acesta. Nici Irod nu l-a găsit vinovat. De ce îl mai acuzați? N-a făcut nimeni vrednic de moarte. Gloata strigă, preoții sunt furioși. Pilat are ultima dovadă a nevinovăției lui Iisus. Irod nu l-a acuzat. E clar că Iisus nu e vinovat. Și în clipa aceasta Pilat face marea greșeală. Eu deci, după ce îl voi pedepsi, îi voi da drumul. Iisus este biciuit în fața poporului la ordinul lui Pilat. De ce l-a biciuit Pilat? Ca să-i poată da drumul, să înduieșeze poporul, să-i mai satisfacă puțin dorința de sânge și apoi să libereze pe Iisus. Dar am putea pune o altă întrebare. Dacă Iisus este nevinovat, de ce îl biciuiești? Iudeii au înțeles foarte bine slăbiciunea lui Pilat. Dacă Pilat a fost dispus să-l biciuiască pe Iisus, hai să presăm. Și Pilat va ceda și îl va răstigni. Observați că ne face de multe ori așa. Pretențiile lui Dumnezeu, pretenția de adevăr și dreptate, este greu de respectat în toate situațiile. Și atunci facem mici compromisuri.
sperând că vom reuși să salvăm lucrurile importante, renunțând la cele mici. Dar se pare că diavolul se simte încurajat atunci când noi începem să cedăm. Și atunci începe să ne preseze mai mult. În fața adevărului există o singură atitudine posibilă. 100% pentru adevăr, pentru Dumnezeu. Niciun compromis cu ceea ce știi că e minciună și neadevăr. Versul 17 se referă acum la un obicei al iudeilor. De Paște era obiceiul ca un întemnițat să fie eliberat. Pilat se gândește acum să-l scape pe Iisus. Observați, veșnica dorința de a-l scăpa pe Iisus, dar fără a lua atitudine curajoasă pentru adevăr. Să-l scape pe Iisus profitând de obiceiul iudeilor de a avea un eliberat, o grațiere de Paște. Și aduce în fața poporului pe Iisus și pe Baraba. Baraba fusese aruncat la o închisoare pentru răscoală, care avusese loc în cetate și pentru omor. Vă rog, rețineți, Baraba nu era un naționalist, nu era un tâlhar, nu era un bandit. Baraba era un erou național. Era un naționalist, un patriot. El fusese aruncat în închisoare, nu pentru jaf la drumul mare, ci pentru răscoală împotriva romanilor. La răscoală s-a plecat cu rugăciune, cu legea în mână. Pe cine vreți să eliberez? De data asta, mulțimea se află în fața unui nou test. Față în față sunt puși Pilat și Iisus, Baraba și Iisus. Iisus cu figura lui blândă. Iisus care recomandați iudeilor să-i iubească pe romani, să facă a doua milă, că li se cere să facă corvadă pentru romani. Iisus care niciodată nu acceptase să fie împărat peste iudei și să-i conducă la eliberare, la insurrecție națională. De partea cealaltă, un criminal. Dar criminalul este erou național. El a luptat pentru popor, pentru națiune. Este un martir, își dă viața pentru libertatea națiunii. Pe cine vor alege iudeii? Pe Baraba. Nu-i așa? Vreau să vă pun o întrebare. Dacă astăzi s-ar afla Iisus și Baraba în fața noastră, și Baraba n-ar fi un evreu, ci un român, care luptă pentru integritatea frontelor țării, pentru demnitatea noastră națională, pentru păstrarea ființei naționale, și luptă nu cu arme creștine, fiindcă nu este nimic rău în a lupta pentru poporul tău, dar luptă cu pistolul mitraler în mână și face crimă. Pe cine credeți că l-ar alege? Pe Baraba, nu-i așa? Eu nu vreau să fiu răutăcios. Faptul că Ștefan cel Mare este canonizat de biserică, în timp ce Vlad Țepeș, care a făcut aceleași fapte, este canonizat de sataniști, dovedește foarte clar către cine se îndreaptă preferințele noastre. E vorba de ceea ce se află în inima omului. Baraba răspundea la egoismul și dorința de răzbunare ascunsă în inima fiecăruia dintre noi. Și iudeii l-au ales pe Baraba și l-au respins pe Iisus. Și astăzi se nemere faptul că argumentele care se aduc în favoarea unei religii naționale sunt această religie a făcut istoria noastră. Această religie ne-a făurit cultura, ne-a dat ființa națională. Nu ne interesează Dumnezeu, împăcarea cu Dumnezeu, iubirea, dragostea, adevărul. Ne interesează o religie care să satisfacă orgoliul nostru național, orgoliul nostru omenesc, de fapt. Ei bine, scena răstignirii lui Iisus se repetă în zilele noastre și se va repeta în viitor mult mai asemănător cu faptele de la Ierusalim de acum 2000 de ani decât ne imaginăm. Pentru a treia oară, Pilat încearcă să-l salveze pe Iisus.
dar nu mai are nicio putere. Îl biciuise, încercase să-l scape ca pe un vinovat grațiat. Nu luase poziție pentru adevăr. Pilat nu mai are nicio șansă. De acum încolo, Iisus va tace și înaintea lui Pilat. Ioan ne povestește că Pilat l-a chemat încă o dată pe Iisus să stea de vorbă cu el. E trebuie să aducă argumente. Mai ales că între timp s-a scris și o scrisoare de la soția lui Pilat, în care Pilat povestea că a avut niște vise teribile în timpul nopții și Pilat, în superstiția lui de roman, a fost tulburat de scrisoarea soției lui. Vreau să stea de vorbă cu Iisus. Iisus a tăcut. Iisus tace de atunci încoace. Tace în fața oricărui Irod și în fața oricărui Pilat. Tace în fața filozofilor, tace în fața teologilor, tace în fața unor care vor minuni. Iisus tace. Iisus se descoperă sufletului care are nevoie de el. Practic, în noaptea aceea, toți l-au condamnat pe Iisus într-un fel sau altul. Iuda l-a condamnat vânzându-l. Petru l-a condamnat trădându-l. Ucenicii l-au condamnat fugind. Cei care fuseseră vindecați l-au condamnat tăcând. Acolo era Lazar, cel înviat de Iisus. Lazar n-a ieșit înainte să spună, știți, pe mine Iisus m-a înviat din morți. El este Fiul lui Dumnezeu. Lazar a tăcut. Era Maria Magdalena care spălase picioarele. Nu s-a dus să-i spele iarăși picioarele. Toți l-au condamnat. Și noi să nu-i condamnăm, fiindcă noi l-am condamnat pe Iisus. Această universalitate a condamnării lui Iisus de către oameni dovedește faptul că orice om din orice loc și în orice timp îl condamnă la moarte pe Dumnezeu. Dar observați că totuși, deși Iisus tace în noaptea când a fost condamnat în fața lui Irod și a lui Pilat și tace de acum și în fața lui Caiafa și în fața lui Ana și tace în fața tuturor, în acea noapte Iisus i-a vorbit lui Petru în Ghețemani și i-a spus, Petre, eu ți-am spus că tu după ce te vei lepăda de mine, după ce va cânta cocoșul a treia oară te vei lepăda de mine, nu ți-am spus eu, dar ții minte că ți-am spus că după ce te vei întoarce să-i întărești pe frații tăi. Petru, eu te aștept, întoarce-te, nicio problemă. În noaptea aceea, Iisus s-a descoperit romanilor care l-au torturat, care l-au scuipat pe cruce și care atunci, în noaptea aceea, au avut revelația faptului că El e totuși Fiul lui Dumnezeu. Iisus a descoperit lor și i-a mântuit. E ceva extraordinar faptul că Iisus nu-i mântuiește pe cei care nu-L condamnă, fiindcă toți l-am condamnat. Iisus îi mântuiește pe cei care în ultima instanță îi dau dreptate și spun, da, Doamne, noi te-am condamnat, noi trebuia să fim condamnați. Momentul cel mai relevant este cel pe care îl vom studia în viitor, al tăhalului de pe cruce. Când cel care îl condamnă pe Iisus se condamnă pe sine și Iisus îl mântuiește. Însă, mergând mai departe, Israel să fie răstignit. Și strigătele lor și ale preoților celor mai de seamă au biruit, nu argumentele, nu legile, nu rațiunea, strigătele. Și Pilat a hotărât să se împlinească cererea. L-a eliberat pe cel care fusese aruncat în închisoare pentru răscoală și omor și pe care îl cereau ei, iar pe Iisus l-a lăsat în voia lor. Pilat, de fapt, nu activ l-a condamnat pe Iisus, ci a zis, treaba voastră, faceți ce vreți. Și vă amintiți scena pe care Luca nu mai descrie, Pilat s-a spălat pe mâini în fața lor, demonstrativ. Eu n-am nicio vină. Eu vreau să pun o întrebare. Este Pilat vinovat sau nu este vinovat Pilat? În fața lui sângele lui Iisus nu te poți spăla pe mâini. Încercăm să ne spălăm pe mâini de sângele lui Iisus, dar nu putem. Vreau să spun că procesul lui Iisus este procesul lui Dumnezeu și procesul omenirii în același timp. E procesul lui Dumnezeu, fiindcă Dumnezeu s-a lăsat judecat de oameni și tot cerul s-a lăsat judecat de oameni. Fiindcă nu numai Iisus putea să-i facă pulbere pe vărăjmașii săi, dar îngerii puteau să intervină, dar planetele necăzute în păcat puteau invada pământul, ca în filmele science fiction. Dar n-au făcut-o. Cerul s-a lăsat condamnat de pământ, în persoana lui Iisus.
cerul a acceptat să plătească prețul pentru păcatul omenirii. În același timp însă, fără să-și dea seama, oamenii s-au condamnat. Fiindcă din clipa aceea, în fața lui Dumnezeu și în fața cerului, justiția umană, religia instituționalizată, pietatea oficialilor și frazele eroice ale ucenicilor nu mai au nicio valoare. Pentru Dumnezeu mai există un singur argument în favoarea omului. Rugăciunea lui Iisus pe cruce. Tată, iartă-i că nu știu ce fac. Și din partea noastră, pocăința lui Petru. Doamne, te-am vândut. Asta este. Sunt un trădător. Și acum dacă vrei mă condamn, dacă vrei mă primești. Acesta e argumentul care mai contează față de Dumnezeu. Încă o concluzie. Acum 2000 de ani, spunem noi, evrei s-au condamnat singuri. Au spus îl vrem pe Baraba. Și s-au condamnat. Așa că dacă evreii au avut parte de ghetouri, de închiziție, de Torquemada, de Adolf Hitler, e treaba lor, vă spune. Ei și-au făcut-o. De ce să nu privim și cealaltă latură a adevărului? Atunci oamenii s-au condamnat. De când justiția umană, nu justiția romană, justiția umană, l-a răstignit pe Iisus, știm că niciodată justiția umană nu va face dreptate. Și ne putem aștepta la orice nume la dreptate în lumea aceasta. De când religia instituționalizată l-a răstignit pe Iisus, știm că nu putem aștepta mântuirea de la instituții religioase, oricare fie acestea, ci numai de la Hristos. Eu vreau să spun că, poate mulți nu sunt de acord cu mine, dar concluziile sunt foarte dramatice. Nu mai putem aștepta de nimic nici de la instituții religioase, nici de la justiție, nici de la politicieni, nici de la conducători, nici de la bătrâni, nici de la nimic. Să nu fiu înțeles greșit. Putem aștepta lucruri bune de la ei, în ceea ce privește ordinea socială, dar mântuire, salvarea omenirii, dreptate și adevăr, în adevăratul sens al cuvântului, nu mai putem aștepta de la nimeni și de la nimic. Din cauza aceasta ne dezamăgesc revoluțiile, conducătorii, sperăm că dacă ar vine altcineva ar fi mai bine. Niciodată. Nu exista mai multă dreptate decât în Roma și nu exista mai multă pietate decât în Ierusalim. Roma și Ierusalimul l-au condamnat pe Iisus. Nu mai este nici o șansă din partea religiei instituționalizate și nici din partea justiției omenești. Totul trebuie să vină de la Dumnezeu în ceea ce privește adevărul absolut, mântuirea și dreptatea pentru fiecare dintre noi. E bine, Iisus este lăsat în voia lor. Așa se încheie capitolul 23 din Luca și, cu alte cuvinte, Dumnezeu este lăsat în voia oamenilor. Ce vor face oamenii lui Dumnezeu? Dumnezeu nu este în voia noastră, spunem. Și atunci Dumnezeu devine vulnerabil ca un om, se lasă în voia omului. Ce va face omului Dumnezeu? Este răspunsul pe care îl dă în ultima instanță crucea și răspunsul este teribil. Până atunci să reținem concluzia din acest proces al lui Iisus. Judecata omenească îl condamnă pe Dumnezeu, dar nu face altceva decât să se condamne pe ea însăși. Noi suntem condamnați la procesul lui Iisus și singura șansă este șansa lui Petru. Întoarcerea la cel pe care l-am trădat cu lacrimi. Dincolo de aceasta nu există nicio altă speranță. Vă mulțumesc pentru atenție. Astăzi am început mai târziu și aș vrea să fim ceva mai cumpătați cu întrebările. Deci aș vrea să invit în primul rând pe cei care sunt mai documentați în teologie, așa cum am văzut că există foarte mulți între noi, să, cu ocazia aceasta, să fie mai îngătuitor cu timpul nostru și să nu dubleze predica mea, deși poate ar fi necesar. Dacă sunt întrebări, în mod real întrebări, și mai ales de la oaspeții noștri,
sau de la cei care au în mod real nelămuriri, vă rog să le puneți. Dacă nu, vom încheia aici. Deci eu nu văd nicio mână ridicată. Înțeleg că lucrurile sunt destul de clare prin cuvântul lui Dumnezeu. Acolo? Sau mi s-a nu. Lucrurile sunt destul de clare de cuvântul lui Dumnezeu și nu au nevoie de comentarii suplimentare. Vă mulțumesc pentru atenția dumneavoastră și săptămâna viitoare vă invit să urmărim mai departe scena răstignirii lui Isus. De fapt, momentul central al Evangheliei după Luca.